Bună ziua! Astăzi am onoarea din nou să am ca invitată pe doamna Mona Orodincă, directoarea Palatului Copiilor Cluj-Napoca. Să rămână! Bună ziua! Haideți să continuăm discuția de săptămâna trecută. Vreau să-mi spuneți câteva cuvinte despre afilierea secției de șah de la Palatul Copiilor Cluj-Napoca la Federația Română de Șah. Da, este un proiect al nostru mai vechi. Noi am fost, mă rog, era altă legislație, avem șahul cuprins în CIS, în Certificatul de Identitate Sportivă al Palatului Copiilor, dar mai schimbându-se niște lucruri pe vremea când era Ministerul Tineretului și Sportului în același loc cu Ministerul Educației, s-a întâmplat acest lucru, acum s-au separat și depinde de tine, pentru că ești conducătorul cercului de șac de la Palat, să te ocupi de acest aspect. Noi vom sprijini cu tot ce ține de partea de a susține financiar partea de legitimații, da. Și deci pe partea de cotizații. Pentru că rezultatele copiilor sunt foarte bune și ar fi păcat ca ei să se prezinte reprezentând pe alții când de fapt au muncit și au învățat șah și vrem să ne reprezinte pe noi. Normal, să reprezinte și Palatul Copiilor. Da. Din acest an, prin ordinul ministrului Remus Pricopie, s-a introdus un opțional. Educație prin șah. Probabil o să fie foarte mulți copii care o să găsească prin șah o plăcere, o să prindă primele taine. O idee care mi se pare foarte bună, deoarece șahul indirect dezvoltă foarte mult partea de logică, partea de gândire a copiilor, poate și chiar și imaginația, de ce nu, la vârste mici, transpunându-te în lupta cu piesele de șah, poți să dezvolți strategii ca și într-o o luptă adevărată. Mi se pare o idee foarte bună. Punerea în practică, deocamdată, hai să zicem, este primul an și poate fi îmbunătățită, pot fi perfecționate aceste lucruri. Știu că mai sunt voci care se plâng că tinerii, copiluții noștri ar fi foarte solicitați. Eu consider, din punctul meu de vedere și ca dascăl și ca părinte, copiii reușesc să-și facă sau să aibă atâta timp liber cât vor ei. Deci nu-i tot una că stau 7 ore și fac aceeași temă pe care o pot face într-o oră și în celelalte 6 să fac alte activități utile, deștepte, plăcute, care să îi dezvolte. Dar aici contăm și pe ajutorul părinților în partea de educare a copiilor, de a nu se plânge cot la cot cu copiii doar când aceștia șantajează. Da. pentru timpul liber. Deci, lăsați copiii să facă multe lucruri, nu îi supra-solicitați și nu îi stresați, încercați să-i lăsați să-și descopere ce le place, ce fac cu drag, ce fac cu plăcere, pentru că acolo rezultatele vor fi cele mai bune, frumoase și cele mai așteptate. Una dintre problemele, nu neapărat a cercului de șac, sunt convins că și la cealaltă cercuri, sunt căile de comunicare dintre Palatul Copiilor și cealaltă școli din teritoriu, din județ. Oare n-ar putea Palatul Copiilor să fie un centru de comandă? Pe activități extrașcolare și pe educație permanentă, conform legislației, chiar se recomandă să fim. Eu zic că până acum colaborarea cu școlile și colaborarea cu partea de specialitate din inspectorat a fost destul de bună și se mai poate îmbunătăți. Tocmai a fost acum 4 zile a avut loc consfătuirea coordonatorilor educativi. Deci coordonatorii educativi în fiecare școală se ocupă de proiecte și activități extrașcolare.
sunt anumite, și Comisia Dirigenților tot de aici face parte, deci tot ce ține de educație în afara ariilor curriculare. Și la această consfătuire am povestit foarte frumos și foarte bine anumite lucruri pe care le fac dânsii cu diriginții care sunt specifice școlii, dar tot ceea ce ține de calendarul activităților naționale, regionale, județene, să se facă prin Palatul Copiilor și na, eu chiar m-am oferit să susțin când va fi etapa de evaluare a proiectelor, să susțin proiectele bune și pentru aceea m-am și străduit să facem așa o echipă, să aibă Clujul une dintre cele mai bune proiecte din țară. Deci există această colaborare. Acum, cât din ce recomandă acești consilieri educativi ajunge într-adevăr până la copil, deci până la verigă, aici se mai poate îmbunătăți și, din nou, părinții să fie aliații noștri, nu să fie cei care, na, nu te mai duci acolo, că nu mai ai timp. N-are timp de noi, are timp de pierdut la tabletă, la televizor și prin alte locuri, care în timp își vor da seama că nu i-a ajutat foarte mult pe copii. Vreau să vă mulțumesc pentru sprijinul pe care ni l-ați dat televiziunii române când ați acceptat să facem câteva emisiuni la Palatul Copiilor. A fost un cadru foarte frumos și copiii s-au bucurat să realizăm emisiuni în acel cadru și sper ca în continuare să ne sprijinim reciproc. Cu mare drag. Avem multe activități frumoase, da. Și oricând sunteți bineveniți să le imortalizați. Să știți că la șac este o regulă. Mie îmi pare rău că nu toată lumea știe să joace șac. Nu poți să dai mat cu o singură piesă. Deci regina, deși este cea mai puternică piesă din jocul de șac, singură nu poate să dea mat. Doar împreună și cu ajutorul, exact, numai jocul de echipă face ca să ducă la victorie. Păcat că nu multă lume știe acest lucru și de multe ori încearcă singuri să rezolve unele probleme și până la urmă, din păcate, e foarte greu să reușească. Da. Deci până te înțelețești singur, e bine să asculți și de înțelepciunea altora. Da. Deci de echipa trebuie să câștige și după aia câștigă și individual fiecare om. Asta ar trebui să înțeleagă. Din păcate, societatea noastră încearcă individual să rezolve problemele și abia după aia își dă seama că prea târziu că munca de echipă este, de fapt, duce la victoria. Noi, ca educatori, ne străduim cât putem să învățăm chestia asta, lucrurile astea pe copii și avem și o satisfacție când reușim. Vă mulțumesc foarte frumos că ați venit la această emisiune. Atât pentru emisiunea de astăzi.